Fac cinste domnului Dragnea, dacă nu știți. Da? De ce? Că am pus un pariu cu dumnealui pe Facebook, vorbesc serios, și l-am pierdut și am promis că dau o navetă cu beri. Am cumpărat naveta, vă mulțumesc frumos. Am plecat de acasă la ora 9:30, din acasă de la mine, din Galați. Soția mi-a urat succes și am întrebat să zic succes la ce? Când zic plec la băut, să nu-ți dai seama ce spui. Fac pareu că, iarăși fac pareu, că nu s-ar fi așteptat să vin. Fac pareu, că poate profita din poziție, om politic, el treilea om în stat și eu sunt un taximetrist. M-aș fi poate lăsat intimidat, dar nu, sub nicio formă. Și mă duc și dau bere omului, așa cum am promis. Dacă va vrea să și discutăm, puțin cât îi permite timpul, bine, dacă nu, eu mici n-am să mănânc, clar, că pomana mie nu prea îmi place. Și las naveta cu bere acolo și gata, dacă nu are timp. Dacă are timp de discuție, discutăm. Încerc să-l întreb de podul de la Galați pe care îl așteptăm de 30 de ani, după care de autostrăzi, după care de multe. Dacă va avea timp să... Ăla e mai bun, nu? Piața Victoriei. În afară de taximetrie am fost și marinar. Personal navigabil, în fel. Și am văzut ora și era soția. Da, mă. Am ajuns de vreo jumătate de oră. Sunt cu băieți, ne ducem să cumpărăm naveta cu bere. Da, tati, te ascult. Păi încă n-am ajuns, tată, la domnul Dragnea, la ora 5. Fii liniștit, ești prima pe care o sun și îi spun ce am vorbit cu el. Da? Bine, tati. Gata, hai, vă iubesc, aveți grijă, da? Pa. Nu pot spune că mă simt relaxat, dar nici chiar... Și am fost mai emotiv când m-am căsătorit. Hai cuvântul meu. Da? Deși eu cunoșteam pe nevastă mea de câțiva ani. Nu pot spune că mă simt lejer. Da? Nu în fiecare zi beau beri cu drag. Dar nici să tremur acum. Și l-am văzut că și el e miștocat. Dai să vezi. Să vezi pastele ce arunci. Întreb și eu acolo la parteneri de concurs magazin. Vreau o navetă cu bere, cu tot cu navetă. Cum trebuie? Nu avem mai navetă. Mai navetă. Am primit diverse sugestii. M-am gândit să iau o bere cu nume nemțesc. Deci nu neapărat calitatea berii, cât să aibă nume german, nemțesc. Poate înțelege ceva. Pat fără... Nu mai avem timp. Luăm din frigider, punem în navetă, vă plătesc naveta, cu totul, cu plastic, cu tot. Mai puțin să întreb. Vă rog frumos. De la ce sunteți? La iartă-mă? Nu, la Din Dragoste, dar din ghilimele. Eu sunt la Din Dragoste. La Din Dragoste? Dar în ghilimele, repet. Da? Da. Vă zic după aia. Deci cât vine? Deci 20 cu 40, 60 și cu 60 e 5 lei, 1.160.000 de lei. Fac cinste domnului Dragnea, dacă nu știți. Da? De ce? Că am pus un pariu cu dumnealui pe Facebook, vorbesc serios, și l-am pierdut și am promis că dau o navetă cu beri. Am cumpărat naveta, vă mulțumesc frumos. Cu plăcere și noi vă mulțumim. Pot să spun de la cine am cumpărat? Dacă mâine aveți control de la ANAF, treaba voastră? Unde stați, acolo? Sau încolo? Omul cu naveta.
și mici unde sunt? Că dar eu am promis mici. Păi dar numai la foame vă e gândul. Dumneavoastră sunteți cel care a câștigat pariul? Cred că da, să rămâi. Ați adus berea? Nu, dumneavoastră ce spune? O navetă întreagă, da? Cum am promis. Stați pe loc puțin. Poți să o luați jos? Dar lăsați-o Vă mai mulțumesc mică, frumos. Haideți, spuneți-ne cum a fost toată treaba asta cu pariul. Așa cum ați văzut. Ursus, bre, bea șeful partidului cel mai mare pe berii Ursus, dă-o încolo de treabă. Să bea o bere mai, nu, nu, să bea bere mai specială, dar așa, bere de 2 lei. Dar vi se pare că eu sunt special? Gentleman, dar nu, Un cetățean. la un șef de partid, nu i-a adus bere de 2 lei, nene. Dar și dumneavoastră. Viitorul președinte a României. Probabil, eu nu vă contrazic. Să vedem. Eu îl Băsescu, pe Băsescu, nu te supări. Dar nu mă spun deloc. Puteți să vă dați cu cine doriți dumneavoastră. Hai să-l lăsăm să intre. Hai să lăsăm și noi. Ne face plăcere la mic și o bere. Mie nu. Gata, ați filmat? Doriți un mic? O bere? Dar ea dumnealui acum. Domnule, ați adus de la Hotelor Mamicii? Da. Și cum vedeți faptul că nu dorește să servească cel care a pierdut practic pariul dumneavoastră? Haideți. Nu v-ați schimbat părerea despre el și nici nu vă poate convinge în vreun fel să vă schimbați părerea? E de datoria dumnealui să încerci și a mea de a nu accepta. Așa da, așa da. Și încercați, domnule președinte, să schimbați percepția publică? O singură întâlnire nu e suficientă dacă îmi dați voi să întâlniți. Dacă mai facem un pariu, da. Dacă vrea să mai facem pariu, Dacă dumnealui îl va onora, sigur. facem pariu pe autostrăzi până la sfârșitul mandatului, Dar nu știu dacă mai stați. până la sfârșitul mandatului meu. Da, câți kilometri promiteți dumneavoastră de față? Promit. Vor fi dați în folosință, nu început, nu proiectați, nu. Făcuți, efectiv, să pot merge cu mașina. Dumneavoastră, eu zic așa, să vă faceți o listă de nemulțumiri, justificate sau nu, să mi-o trimiteți sau E bine așa? pe Facebook cum vreți și le luăm pe fiecare. Și dacă vreți să facem pariul la fiecare. La unele vă spun Acum, că da, la unele vă spun până că în nu. 2020, facem pariu pe o navetă cu bere. Că dumneavoastră nu faceți mai mult de dumneavoastră. Ca și guvernare, mai mult de 150 de kilometri. Dați-mi folosiți. Deci pe care să circul eu cu mașină. Pe o navetă cu bere. Eu zic că facem. Nu știu ce ziceți dumneavoastră. Eu pun pariu că până în 2020 Lați-mă mai ușor. Eu destul mă ceartă Iohannis, după aia vă certați cu Iohannis. nu, mai dar mă nu aveți mă certați. cer cu dumneavoastră. Eu vă spun că facem mai mult. O navetă de bere. Și restul nu mai fac. Mai plecați și votați. Ceva standard. Cam ce a declarat la televizor, asta mi-a spus și mie. Dacă la televizor m-am simțit păcălit, acum la fel m-am păcălit, în sensul că mi-ai spus aceleași lucruri. Când? Când? Că ai răbdare. Cât? Știi să vorbească. Știi să vorbească. Da? Și dacă îți pierzi firul la gândurile tale, te duci pe calea lui. Ei, eu sunt altfel. De autostrăzi l-am întrebat. Băi, fraților, în 28 de ani am făcut 100 de kilometri. Zic, dacă mă apucam cu roaba și cu vreo 5 prieteni, făceam mai mult. Lasă, că Europa nu ne lasă, că nu știu, ONG a găsit niște lilieci într-un scorbur undeva. Zic, bine, dar podul e la Galați.
Zic că de acolo, hai, lasă, Lugoș, nu știu ce. Dar podul de la Galați, de 28 de ani. Cum că e proiect? Păi, omule, proiect este de 28 de ani. Vorbeam, spre exemplu, de pod și încerca să-mi spună de SRI și de protocol. Stai, că zic eu sunt exact așa. Zic eu sunt prea mic pentru chestiile SRI, eu știu, DNA, la. Zic eu știu că, virgulă, să mă duc la Constanța la mare, trebuie să dau roată sau să merg cu bacul ăla din oră în oră, care când e apa mică nu trece bacul, când e apa mare iar nu trece bacul. De 28 de ani. Zic, nu e normal, că ai dreptate. Zic, mulțumesc, dar ce faci? Că zic, sătul de proiecte, că asta e realitatea, nu mă crezi, hai cu mine. Mi-a zis, mergem acum, plătesc eu maxi tax și mergem. Și bem o bere și mâine dimineață ne uităm pe stradă, vedem ce vedem. N-am, și am spus, plec din țară. Sper să mă zici, că sper să mă răzgândesc. Zic, nu mă răzgândesc. Zic, plec din țară și mi-au și familia, adică plec. Nu când plec azi și mă întorc mâine. Mi-au familia și plec. Zic că îmi pare rău. Îmi pare rău. N-am viitor în România eu. Copiii mei n-au viitor în România.